Mergem prin pădure să descoperim liane. Interesant, mă simt ca un cercetaș, exploratorul pește care caută liane. Ia, ce-am găsit aici? Da. Ei, ce e aici? Furnicile. Asta e mai colonia. Ia uite colonia de Da, mai furnici. cărare. Uite acolo intră. Astea sunt furnici roșii. Nu, încă nu se termină, uite-le, unde se duc. Nu, uite aici, Ia uite, uite-le. ia uite câte sunt. Urmă, trebuie să te plictisezi dacă te duci pe cărarea lor. Wow. Am văzut și colonie de furnici. Și acum mergem după liane. Nu se exploatează lemnul de aici. Focale. Păi cât mai frumos. Asta e stec. Da, opa. Stec, da, știu. Stec, dar uite că Nu are floare. Nu. Oricum nu i-a lăsat Tarzan lianele astea, dar... Asta e tot de la vechi. Deja, da. Nu sunt lianele lui Tarzan, dar sunt niște lienuțe aici. Oh. Foarte fain. Ia uite. Astea sunt lianele. M-am putut eu. Îți râde inima. Îmi zâmbește inima când Când vezi chestiile astea. Acum, pentru că rămâne o bucată pe lumea asta, Da. unde nu e mai bine așa. Că zici ce câștigă, mai făceau 3 chifoniere sau mai exportau nu știu pe unde. Dar nu au luat de aici lemn pentru... Uite clona, spatele tău. Stai așa să-l filmez pe astea. Cred că mă ține, nu? Cred că nu. Au mai să nu se rupă, nu trage de... Au mai tras alții. Vezi că se strâng între vizibile și imediat pică. Deci nu știi când pică. Dau aparența că te țin și... Gata, hai să facem niște poze. Când eram Beridiu, făceam din lian.